Căutând una dintre cele mai inspirate destinații pentru o excursie de toamnă, iată-ne ajunși la Faro. Când am ales să zburăm la Faro, nu știam decât că este un oraș liniștit la marginea Europei, capitala regiunii Algarve din Portugalia. Dar ceea ce pare un oraș calm și însorit, ascunde o istorie plină de invazii, renașteri și mistere. Dacă n-ai văzut încă videoul nostru anterior despre cele mai interesante locuri din Algarve, îți recomandăm să-l urmărești după acesta. Acolo vei descoperi întreaga regiune cu tot farmecul ei, de la spectaculoasele stânci din Lagos până la minunata grotă Benajur. Le luăm pe rând pe fiecare în parte. Dar acum să revenim la capitala regiunii Algarve, în Faro. Timp de aproape 800 de ani, regiunea a fost ocupată de mauri, iar orașul Faro se numea atunci Osonova. Chiar numele Algarve vine din arabă, Algarve, însemnând vestul. Pentru mauri era vestul Andaluziei, capătul lumii lor. În anul 711, trupele maure au traversat strâmtoarea Gibraltar și au învins armata vizigotă. În doar câțiva ani, aproape întreaga peninsulă iberică a intrat sub stăpânire musulmană, formând regatul strălucitor al Andaluz, cu centrul la Cordova. Dar asta a însemnat și începutul unei rezistențe creștine care sub Alfonso al III-lea s-a transformat într-o mișcare coerentă de recucerire, Reconquista, care avea să dureze încă 7 secole. Și apropo, Faro a fost una dintre ultimele localități recucerite de portughezi. Așa că influența maură este încă vizibilă în arhitectura veche, în curțile interioare cu ceramică decorativă, în grădinile de portocali și în labirintul de străduțe al orașului. Orașul are suflet, povești și un ritm al lui și vei descoperi un amestec unic de peisaje și arome care definesc spiritul portughez. E fain că au pus copertinele astea. Probabil când este soare ajută foarte mult. Toamna în Faro înseamnă temperaturi de 22-26 de grade, suficient de cald pentru plimbări pe plajă sau pe străduțele vechi ale orașului, dar fără temperatura toridă din iulie-august. Soarele rămâne generos, dar briza oceanului aduce o răcoare plăcută, perfectă pentru explorare. Mima. Temperatura e perfectă. A fost un pic răcoare dimineața, acum e foarte bine. 20 un pic de grade. Și ce să vezi în Faro? E bine, începeți vizita în orașul vechi, Vila Adentro, trecând prin Arco da Vila, poarta monumentală care te conduce către inima orașului vechi. Ăștia niciodată nu participat la război. Așa este, da. Spania și Portugalia, da, au fost neutre în război. Așa, și acum ai văzut deja poziția spaniolilor și au arătat. Da. Ăsta e zidul care înconjoară orașul vechi, construit în perioada maură. Maurii au cucerit peninsula iberică în secolul al VIII-lea. Iar portughezii și-au recuperat teritoriul abia în secolul al XIII-lea. Și mare parte din moștenirea arabă a rămas aici. Orașul vechi pare o adevărată capsulă a timpului, înconjurat de ziduri medievale și intrări arcuite. Îți dă impresia că pășești într-un alt secol. Străzile pavate cu piatră albă și clădiri în stil portughez cu detalii arabe par desprinse dintr-o carte veche de călătorii. Da, frumos. Iar vremea e perfectă. Mai mult decât puteam spera.
Avioni. Chiar în centrul orașului vechi se ridică Catedrala Se, un monument cu o istorie complexă, ridicată în secolul al XIII-lea pe locul unei foste moschei maure. Catedrala este oglinda istoriei, cu un amestec de epoci și influențe, de la goticul original până la detalii baroce, adăugate mai târziu. Când pășești în interior, ești întâmpinat de un miros de tămâie și lemn vechi, iar lumina filtrată prin vitralii colorează pereții într-un spectacol liniștit. În curtea interioară a catedralei veți găsi o micuță capelă decorată cu oase umane, ca o amintire vie a trecerii timpului și fragilității noastre pe pământ. Capela oaselor. Da, craniile toate sunt distruse. De acolo central. Central au rămas, da, două. Nu se văd ochi. Dar adevărata magie este sus în clopotniță. După ce urci treptele înguste și răcoroase, ajungi la o priveliște de neuitat, întinderea lagunei Ria Formosa. Sigur, nici pe departe spectaculoasă cum e delta Dunării, Ria Formosa este totuși una dintre cele mai spectaculoase rezervații naturale din Europa, o rețea de canale, insule și bancuri de nisip care schimbă forma odată cu fluxul și refluxul mării, și un paradis pentru păsări. Și apropo, sunt o mulțime de bărci care organizează tururi pe canale pentru a vedea mai de aproape păsările din Ria Formosa. Piața din fața catedralei se cheamă Largo da Se și e înconjurată de mici terase liniștite. Ia-ți o cafea portugheză și o prăjitură paștel de nata și bucură-te de liniștea locului. Vei auzi doar clopotele bisericii și pașii celor care trec încet pe piatra cubică. E una dintre cele mai autentice atmosfere urbane din Algarve. Dar orașul vechi nu este tot ceea ce are de oferit Faro, așa că plecăm să descoperim și alte locuri interesante din centrul orașului. Consulatul Braziliei în Faro. Uite, se vinde. A fost ciocolaterie și acum e de vânzare. Oh, ce detalii frumoase are. Și este monument de interes public, Palacio Belmarzo. Autor, un pictor de Azulejo sau cum le cheamă, și arhitect, tile painter. Da, acolo departe trebuie să vadă Ria Formosa. Mâine dimineață bem cafea aici. O străduță autentică din Faro. E de dimineață și încă nu am ieșit la plimbare. Porumbeii adună firmiturile de ieri. Căutăm ceva de mâncare sărat, dar nu găsim dimineață nimic sărat. Cafea, numai cu ceva dulce. Ceva pentru micul dejun, da. Sărat. Nu dulce. În sfârșit am găsit și am mers pe micul dejun iberic. Bună dimineața din Faro!
Avem plăcerea să-l întâlnim pe Arturo. Buenos días o buena dimineața. Ah, super! Sí. Pues aqui estamos com Cozinha das Ilhas. É uma pastelaria, restaurante. O conceito é uma mistura francesa com as Ilhas do Caribe. Nós, a parte de termos uma excelente pastelaria e padaria, tudo fabrico próprio, feito em casa pelo Sr. Hervé, que é o proprietário principal. À frente dele e ao lado também temos a sua filha, que é a Virginie, e eu como chefe de sala que trato de ajudar. Temos uma excelente equipe de trabalho composta por pessoas que vêm do Nepal, da Guiné, e têm demonstrado uma capacidade, pois, surpreendente de colaboração, de ajuda, mas os nossos produtos são excelentes, são mesmo feitos em casa. Eu vou-vos convidar para que possam vir e ver de primeira mão o que nós temos na pastelaria. Há que ter cuidado com as escadas. Yes. Dzień dobry. From Poland? Dzień dobry. Aqui vamos encontrar a pastelaria. Temos croissants. Os nossos croissants, pois, mais está a dizer que tudo é feito em casa. Temos o croissant, temos o pão suíço. O pão suíço é parecido ao croissant, só que vai recheado com um creme pasteleiro e chocolate. Também temos o pão raisin, que são as caracolas, ou raisin bread. Temos o almond croissant, que é recheado com creme de amêndoas. Temos o pão ao chocolate. Olha, aqui temos um brioche. Aqui temos chausson au pomme, que é muito parecido àquela questão alemã, que é o Apfelstrudel. Também temos aqui os pastéis da casa. Ali temos o tarte fine au pomme, que é uma delícia. Mas o rei de tudo isto está lá embaixo. Chama-se baba au rhum. É uma delicadez que aquilo se faz na boca. Depois temos os macarrons, cheesecake, black forest, lemon tart, religieuse, tarte aux fraises, éclair. Temos as quiches, temos tuile, temos ali speculoos e temos os macarrons. Logicamente aqui está a Virginie, que é a filha do Sr. Hervé, e aqui é o salão. Very nice. Thank you very much, Arturo. And in English, so sorry, my English is not good, but all people is welcome, really. Yeah, we really enjoyed the breakfast at your place. Thank you very much. Thank you very much. Obrigada. Cu plăcere, cu plăcere, cu plăcere. Mulțumim. Mulțumesc. Ne luăm rămas bun de la Arturo și plecăm să descoperim în continuare orașul în zona portului. Portul din Faro, sau Marina de Faro, cum îi spun localnicii, este una dintre cele mai pitorești și pline de viață zone ale orașului. Situat chiar la poalele zidurilor vechi, între centrul istoric și apele liniștite ale lagunei Ria Formosa. Din port pleacă zilnic embarcațiuni spre insulele spectaculoase ale lagunei și în mai puțin de o oră ajungi pe plaje, aproape pustii, cu nisip fin și ape turcoaz. Iar dacă iubești natura, poți face un tur de observare a păsărilor, iar dacă vrei ceva romantic, o croazieră la apus. Culorile cerului peste Ria Formosa sunt absolut incredibile. E, ce părere ai? Merită un city break la Faro? Lasă-ne părerea ta în comentarii. Dacă ți-a plăcut această călătorie prin capitala regiunii Algarve, lasă-ne un like, abonează-te și nu uita să ne fii alături și în celelalte clipuri din cele mai frumoase locuri din Algarve, Portugalia. Acolo începe adevărata aventură. Mersi!